Rege, la Betleem, în Iesle, lângă boi, plângând, ni se năștea în grajd un rege, din cerul slavei coborât la noi. Ni te vestiseră de mult bătrânii și în visul lor profeții te-au văzut. Te-au așteptat și robii și stăpânii, dar ai venit și nu te-am cunoscut. De atâtea ori, cu glasuri legănate, preoții ne citeau din sulul scris și toți stăteam cu suflete frate de dorul lui Jehova cel promis. Dar cine ar fi putut atunci cunoaște căci tu, Mesia, așteptat din veac, vei coborî smerit și te vei naște ca cel mai slab din oameni și sărac. Credeam că cerul în fulgere aprinse ne va orbi cu ochii tăi de jar. Când colo, tu te naști pe paie întinse, la pâlpâierea unui felinar. Palatele erau și așa prea multe. Puteai găsi în ele pat curat. Dar ai lăsat ciobanii să-ți asculte duiosul plâns, copile minunat. Ți-au scos în frig afară lângă poartă, cumva pe aici de iarăși ai să treci o Iesle, să împarți aceeași soartă, în staul să te naști pe paie reci. Amin. Sunt și autoritățile locale prin domnul primar care ne-a transmis câteva gânduri, le citesc, doresc ca nașterea Domnului să vă aducă în suflet multă lumină și căldură sufletească, sărbători fericite și să aveți parte numai de bucurii în noul an, primarul Crânsnic Petru Novac. Și noi le transmitem tuturor ca nașterea Domnului să fie cu multă pace, cu multă bucurie în fiecare familie și în Biserica Domnului. Amin. Amin. În continuare vom cânta spre slava Domnului piesa corală care de fiecare dată o cântăm, Împăratul Păcii, împreună cu toată Biserica. Vă rugăm să vă ridicați pe picioare și cu